Așa este. Da. La nici două săptămâni de la debutul noului an școlar, în 10 de clase se învață în sistem online ca urmare a infectărilor cu SARS-CoV-2. Avem 53 de elevi infectați, 34 de profesori. De asemenea, 67 de clase din județul Olt au trecut în online, în aceste 67 de clase, învățând 1998 de elevi. Conducerile unităților de învățământ fac eforturi pentru a-i ține pe profesori și elevi departe de virusul responsabil de actuala pandemie. Concomitent se acționează și în direcția vaccinării copiilor mai mari de 12 ani. În urma constatării cazurilor, directorii unităților școlare au luat legătura cu reprezentanții DSP-ului și, bineînțeles, au fost întreprinse măsuri astfel încât să se igienizeze clasele acolo unde au învățat elevii sau au predat profesorii care au fost infectați. În ceea ce privește vaccinarea elevilor între 12 și 18 ani, reprezentanții Direcției de Sănătate Publică Olt organizează, împreună cu reprezentanții Inspectoratului Școlar Județean Olt, în funcție de solicitări, deplasarea echipelor mobile de vaccinare în unitățile școlare. Această acțiune a fost organizată și la sfârșitul anului școlar anterior, atunci când echipele mobile s-au deplasat la unitățile școlare, fiind administrate aproximativ 500 de doze de vaccin elevilor din județul Olt. În ciuda faptului că locurile în spitalele din Olt, destinate tratării cazurilor de COVID, dar și cele de la ETI sunt pline, numărul celor care aleg să se vaccineze continuă să rămână extrem de mic. În ultimele 24 de ore, la nivelul județului nostru, au fost realizate 281 de doze. Ministrul Educației Sorin Câmpeanu estimează că dacă se menține acest ritm de infectare, școlile ar putea fi închise la mijlocul lunii octombrie. El s-a arătat împotriva învățământului online, dar a susținut că va fi nevoit să iau astfel de măsură pentru a proteja starea de sănătate a elevilor și a personalului din unitățile de învățământ.